nebunie în Turcia, Erdogan se pregătește să dea lovitura final. Partidul Justiției sublinierei dezvoltării, AK, islamo-conservator, aflat la putere în Turcia urmează să analizeze un îndemn la organizarea unor alegeri prezidențiale sublinierei parlamentare anticipate, a anuncat marci vicepremierul turc Bekir Bozdag, relatează de Associated Press. Bozdag a făcut acest anunț după ce liderul Partidului Acțiunii Naționaliste, MHP, Devlet Bahçeli, un aliat al presublinieredintelui turc Recep Tayyip Erdogan, a declarat ce alegerile programate în noiembrie 2019 ar trebui să fie devansate. Bahçeli a propus ca aceste alegeri să aibă loc pe 26 august 2018. Nu are rost să mai prelungim asta, a apreciat el. Erdogan sublinierea i-a consolidat controlul asupra puterii în urma puciului subliniere Oat din vara lui 2016. În urma unui referendum, anul trecut, Turcia urmează să treacă de la un sistem parlamentar la un sistem prezidențial, care îi atribuie presublinieredintelui o majoritate a puterilor. Aceste modificări urmează să intre în vigoare la viitoarele alegeri.